mai separat. Nu că m-aș feri doar că încă sunt căutat. Puțin sânge napoletan. Vă iubesc, băi, ce faceți, frații mei? Nu sunteți OG, sunteți doar online gangster. Câți au crescut pe stradă și când sunteți și supernă. Primul pistol, deja pe la 5 ani. Am crescut pe calculator, am crescut între golani. Pau! Crescut sărac și fără bani încă de Dă-te jos, nane, dă-te jos, Iane, băga mea aici pula morții tăi, Iane. deja pe la 5 ani. Am crescut pe calculator, am crescut între golani. Când scoți piesă, pe 11 februarie. Și fără bani încă de mic pus la încercare. 11 februarie scoate fratele vostru piesă. Piesă nouă, 11 februarie, 11 februarie, cu tot cu clip. Păi mâine filmez. După aia, după ce scot piesa asta, vă mai dau una singură și pe aia vă dau câteva feat-uri tare de tot. Ce vă place voi, ce așteptați voi de mult. Dar nu se mai vede nimic, mă, să moară familia mea pe aici. Militar rezident, nici semnal la telefon am. Vă iubesc, bă, pe toți. Dă și mie datoria înapoi, frate. Nu știi, mă, că nu mai se dă nimic înapoi la mine. De la pula să nu mai recuperezi nimic. Să-mi dai tu datoria acum, hai că ai scris pe live. Haide, băi, băi.